Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 1 februarie 2023. Îndrăzneala pe care o avem la El este că dacă cerem ceva după voia Lui, ne ascultă. 1 Ioan 5, versetul 14. Siguranță în rugăciune. Un autor a scris următoarele: Tatăl meu era un om foarte ocupat. Ca să-l prinzi la telefon când era la serviciu, trebuia să suni prin centrală dacă nu știai numărul de telefon personal. L-a dat doar câtorva parteneri de afaceri și, desigur, toți copiii lui îl aveau. Noi știam că, indiferent cât era de ocupat, puteam să-l sunăm oricând pe linia directă. Și eu fac același lucru. Copiii mei îmi cunosc numărul și mă pot suna oricând, pentru orice. Și încă ceva. Nici o voce nu este mai dulce decât vocea copiilor mei. Când vreunul dintre ei îmi spune, bună tati, nu mai contează ce fac. Las totul pentru că ei sunt o prioritate absolută. Acum multiplică lucrul acesta exponențial și ascultă-mă. Nici o voce nu este mai dulce pentru Dumnezeu decât aceea care spune, dragă tată. Nimic din ce se petrece în cosmos nu l-ar putea împiedica să-și îndrepte întreaga atenție spre conversația cu tine sau spre cererea ta. Am încheiat citatul. Asta înseamnă că atunci când Dumnezeu este Tatăl tău, tu poți suna acasă oricând. El nu se află niciodată mai departe decât la o rugăciune distanță. Domnul Iisus a spus, cereți și vi se va da. Cine este omul acela dintre voi care dacă îi cere fiul său o pâine să-i dea o piatră? Sau dacă îi cere un pește să-i dea un șarpe? Deci dacă voi care sunteți răi știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru care este în ceruri va da lucruri bune celor ce îi le cer. Am citat din Matei 7, versetul 7 și apoi de la 9 la 11. Să știi că poți vorbi cu Dumnezeu fără să te milogești și fără să te ploconești. Pentru că, așa cum am citit în 1 Ioan 5, de la versetul 14, îndrăzneala pe care o avem la El este că dacă cerem ceva după voia Lui, ne ascultă. Și dacă știm că ne ascultă orice am cere, știm că suntem stăpâni pe lucrurile pe care le-am cerut. Am încheiat citatul. Așadar, oricare ar fi lucrul sau păcatul care îți răpește încrederea în rugăciune, rezolvă-l astăzi.